Bine v-am regăsit! Facem astăzi din nou un unboxing Notino. Știți că v-am spus că o dată pe lună plasez o comandă pe site-ul celor de la Notino. De data aceasta nu este nimic pentru mine din comandă, sunt cadouri de Paște. Postez acest videoclip, cred că îl voi posta în Vinerea Mare. Da, cred că în Vinerea Mare, deci astăzi când îl vedeți voi este Vinerea Mare, așa că am dat cadourile deja cu certitudine, pentru că în momentul în care voi vedeți acest clip, eu probabil sunt deja acasă la e-mail la Tulcea. Că, discutând despre treaba asta, anul trecut au fost primele sărbători pe care le-am petrecut vreodată eu cu soțul meu singuri. Nu au mai existat sărbători pe care noi doi să le petrecem singuri, asta pentru că anul trecut pe vremea aceasta eram în carantină, eram izolați, eram acasă. Nu vreau să-mi amintesc de așa ceva și sper să nu mai trec niciodată prin treaba asta și să nu treceți nici voi. Profit de ocazie și vreau să vă urez un Paște fericit, binecuvântat, plin de pace, de lumină și de liniște. Să fiți sănătoși, să fiți lângă cei dragi. Cei dragi sunt cel mai frumos cadou pe care viața ni-l poate oferi. Sănătatea, fericirea lor și ei, pur și simplu ei, sunt cel mai frumos cadou. Restul, ce vă arăt eu acum, sunt lucruri materiale, sunt lucruri fără valoare. Lucrurile cu adevărat importante și valoroase nu sunt parfumurile, nebuniile astea, nu. Sunt cei dragi, faptul că avem mama, tatăl, frații, surorile aproape, sunt cel mai important și mai frumos cadou pe care viața ne-l poate oferi. Faptul că sunt lângă noi, că noi suntem lângă ei, că ne înțelegem, că ne susțin, că ne iubesc, iubirea lor este cel mai frumos, cel mai important cadou pentru mine și sunt sigură că același lucru este și de partea voastră. Vouă vreau să vă mulțumesc că sunteți aici, că sunteți alături și pe Instagram, că tot timpul îmi transmiteți lucruri frumoase și îmi dați așa un vibe atât de pozitiv și mă face să continui și mă motivați să continui și cu acest canal și cu tot ce fac eu în social media, pentru că ce vreau eu să transmit este despre frumos, atât. Nu despre laudă, nu despre nimic. Vreau să împărtășesc cu voi lucruri frumoase și să ne bucurăm împreună de partea asta frumoasă a vieții, cărei femei nu-i plac cosmeticele. Pentru mine sunt un hobby, de asta sunt aici, din pasiune, nu pentru altceva. Dar să nu o mai iau pe câmpii, vă urez din nou, deși clișeic, un Paște binecuvântat, un Paște luminat, să nu uităm esența Paștelui, să fim mai buni, și să iubim, să iubim cu toată ființa noastră tot ce se poate din jurul nostru. Faptul că suntem, faptul că viața este un dar de la Dumnezeu. Să iubim, să prețuim viața. Gata. Nu mai iau pe câmpii, nu mai metaforizez nimic. Trec la holul Notino și vă arăt aici ce am cumpărat. O să scot totuși din cutie ca să nu o mai țin pe aici. Haideți să trecem. Am 2, 4, 5 produse, deci nu o să fie un clip foarte lung. Nici nu vreau să le desfac. Unul este desfăcut deja pentru că este cadoul soțului de iepuraș. L-a desfăcut, l-a mirosit. Încep cu el asta pentru că am cumpărat acest parfum. Este Chopard 1000 Miglia, nu știu dacă pronunț corect. Cert este că știți, dacă mi-ați urmărit videoclipurile despre parfumuri și o să vi le linkuiesc aici în descriere, știți că soțului meu îi plac parfumurile nișate, îi plac notele alea mai ciudate și ca să vă, o să vă las pe aici pe undeva acordurile de pe Fragrantica. Acest parfum are ca notă asfaltul. Da, ați auzit bine, are printre notele lui asfaltul. Și să știți că la primul puf, bine și știind, citind treaba asta care are ca notă asfaltul, mi s-a părut că miroase așa piatră încinsă, bătută de soare, ceva de genul ăsta. Din ce mi-amintesc eu, clară mi-amintesc că are ca notă asfaltul și lavanda. Dar vă las pe aici, pe undeva, toate notele. Măi, mie îmi place cum miroase. Este un parfum mult mai ușor decât Gucci Guilty Absolut, care este parfumul lui semnătură, din ăla nu iese, îi place, l-ar fi purtat și vara, dar i-am spus, măi, este totuși un pic cam mult, nu vrei să mai experimentăm și alte lucruri, pentru că eu de obicei sunt cea care se documentează. Așa că, uite așa arată foarte, foarte frumos și masculin, este așa un parfum,
Este un parfum senzual. Este un parfum masculin, senzual, emană senzualitate, atitudine, hotărâre, determinare. Îmi place mult și îl prinde foarte bine. Măi, da, uite, și acum când miros, miroase aromatico. Nu este fresh, nu este un parfum fresh, dar miroase floral oarecum, asta din cauza lavandei. Sper că nu bat câmpii, dar mie mi se pare că miroase a lavandă. Oricum, mă documentez și vă las pe aici, repet, o să vedeți o să vedeți notele și o să vă faceți poate o idee. Capacul este foarte interesant, are cauciuc. Este un fel de anvelopă, ceva de genul acesta. Îmi place cum miroase, repet, îl prinde, este genul lui de parfum, însă este un pic mai suav decât parfumurile care îi plac lui. Repet, Arabicana Colmaz și Gucci Guilty Absolut, dacă îl știți și despre care v-am vorbit de 11.000 de ori, nu se compară cu alea, ăla strigă, sunt parfumuri animalice. Asta este un parfum un pic mai cumințel, mai potrivit pentru sezonul cald, zic eu. Am terminat cu ăsta, am luat pentru mama și pentru sora mea două spray-uri parfumate de la parfumele, spray-uri parfumate, cum vreți voi să le spuneți, se asortează și cu unghiuțele mele, de la Victoria's Secret, Love Spell Shimmer, nu le-am mirosit, dar sunt din categoria spray-uri parfumate fresh. Eu am avut de la Victoria's Secret câteva astfel de produse, mi-au plăcut foarte mult pentru sezonul cald, sunt extraordinare, sunt foarte revigorante, persistă destul de bine pentru un spray parfumat, persistă câteva ore fără niciun fel de problemă și sunt foarte curioasă, dar nu o să îmi satisfac curiozitatea până nu o să le dăruiesc, adică să-mi dea ele să văd cum este. Este un spray cu sclipici și sunt foarte curioasă cum o să se vadă pe piele, vă dați seama, vara frumos. La următoarea comandă îmi cumpăr și eu cu siguranță, dar sunt curioasă și cum miroase. Sunt sigură că se vor bucura când le voi dărui. Astea, deci, pentru... uite că și spune pe spate. Băi, n-am văzut până acum. Sherry Blossom Fresh Peach Irresistible in Shimmer. Adică înțeleg eu de aici că este floare de cireș, piersică fresh. Deci astea ar fi notele și sclipici irezistibil. Da, chiar sunt curioasă cum o să se vadă pe piele. Pentru sora mea am luat produsul ăsta de la Revolution, de la Make Up Revolution. Este un săpun pentru laminarea genelor, dau efectul ăla de genelor, doamne, sprâncenelor, nu genelor. Dă efectul ăla care se tot poartă acum de sprânceană, o idee mai ciufulită. Mie îmi place cum se vede. Sunt persoane care știu că nu-l agrează deloc, dar mie îmi place stilul ăla. Eu am produsul ăla de la... L-am pe aici. Am produsul ăla de la Benefit, 24 Hour Brow Setter, care este extraordinar și sunt curioasă cum este și ăsta, pentru care recenzii... Uite, ăsta, că l-aveam aici, care dă tot efectul ăla de sprâncene mai ciufulite, care mie îmi place. Știu că unii l-au inclus în trenduri care ar trebui să moară, dar mie nu mi se pare că ar trebui să moară atâta timp cât omului îi face plăcere să-l poarte. Dacă mie nu-mi place, asta este, dar nu mă deranjează cu nimic. Mie îmi place. Deci, repet, mie îmi place genul ăsta. Sunt curioasă, nici pe ăsta nu l-am desfăcut, dar am văzut care recenzii pozitive. Am vrut să-i cumpăr NYX Brow Glue, dar nu l-am găsit pe absolut nicăieri. Ea a vrut să și-l cumpere la un moment dat. Nu l-am găsit nicăieri, l-am căutat și cu ea. A fost la un moment dat pe site-ul celor de la Douglas, dar nu a mai fost la un moment dat, așa că am găsit varianta asta de mijloc și o să vă spun cum este după ce îl va folosi ea. Tot pentru, de fapt nu, pentru mama am luat rujul ăsta de la Bourjois, Rouge Velvet Ink. Uite, așa arată, foarte frumos. Este stil vintage, ceva, pe măsuța de toaletă, stă extraordinar. Și am luat nuanța 03 Rose Me Tender. Mama înainte n-avea nicio treabă cu nude-urile, ei nu-i plăceau nude-urile deloc, mergea mai mult pe vișiniuri, pe cărămiduri, în ceea ce privește rujurile, dar de o perioadă am determinat-o și pe ea să poarte nude-uri și acum a dat de gust.
Și îi plac foarte mult nudurile, în special nudurile roze. Pentru că mama este o idee mai închisă la ten decât mine și ei nu-i place cum se vede nudul ăla, nude, pur și simplu, maroniu. Nu-i place genul ăla, îi place un nude mai roze, așa. Așa că l-am luat pe ăsta, pe care l-am tot văzut pe aici prin online și uite cum arată. Foarte drăguț este ambalajul, au prețuri super bune cei de pe Notino la toate produsele pe care le-am luat, o să vi le linkuiesc în descriere, dacă mai sunt pe site, dacă nu le găsiți, le-ați văzut aici, întrebați-mă, vă răspund întotdeauna, știți că fac asta, chiar vă rog să-mi lăsați comentarii, să mă întrebați, răspund la fiecare în măsura în care îmi permite timpul. Bun, acum o să vă las, am terminat, deci n-au fost multe, dar știu că vă plac genul ăsta de unboxing-uri, de haul-uri, că nu e chiar un unboxing, pentru că sensul propriu al termenului unboxing, englezismului unboxing, când ne tot murdărim de engleză, este în momentul în care deschizi ceva cu audiența. Eu n-am deschis nimic, am deschis deja coletul înainte să fac, să filmez acest videoclip, însă hai să spunem că este un haul cu cadouri de Paște, dacă mi este permisă cacofonia. Bun, vă mulțumesc pentru vizionare, vă aștept pe Instagram, știți că de fiecare dată vă spun că dacă aveți plăcerea, vă aștept și acolo unde sunt activă zilnic. Aici, momentan, postez doar o dată pe săptămână. Să activați clopoțelul aici, să-mi dați un... De fapt, în ordinea asta, să-mi dați un subscribe, să activați clopoțelul și așa veți vedea data viitoare când postez ce postez, să-mi dați un like dacă aveți plăcerea, aștept și comentariile voastre, iar până data viitoare eu vă urez toate cele bune și un Paște binecuvântat!